se pune aici, da? Și se dă din 10 mA din buton, da? Treaba nu este complicată, la fel la tensiune, aici se aplică GND-ul, aici se aplică tensiunea de plus 10 V și ceva aceea plus 20 de V și pe UL se măsoară tensiunea pe sarcină, da? Cu ajutorul multimetrului. Da? Deci astea ar fi cele 3 lucrări care le aveți la asta. Etuva e clară treaba, acolo cine are basa în sabă și se pice etuva, va fi un om fericit. În sensul că... Nu are ce să facă. Cum? Păi ia, pur și simplu, ia caietul frumușel și citește el cum se pune etuva în funcțiune. Bun. Aici avem de făcut lucrarea în felul următor. Îi închidem din nou toate puterele, da? Și ăsta avem generatorul unde este, aici. Se montează conform schemei, obligatoriu atenție la masă. GL este masa, nu face scurt cumva între masă și osciloscop. Dacă puneți cumva masa aici, îmi puneți în scurt generatorul. Da? Deci mare atenție când ne punem în montație. Și punem. Deci aici tot asta stingem, că așa pornim. Deci facem, haide mă ce Dumnezeu ai. Deci masa să fie la masă, da? Și facem GH-ul și I-ul, da? Deci am făcut montajul în felul următor, da? Deci atenția masa la masă, așa, și cele două surse. Pornim generatorul, așa, tot așa pe sinus. Nu neapărat, că e una. Putem să punem, tot masa, că face masa e comună. Putem pune și masa, dar nu este o problemă. Și acum o să punem frecvența începând de la 150 de kHz, da? Sau 100, cât la altă a fost? 150 aplicat, da? Deci 150 de kHz, da? Așa, osciloscopul pornic acesta. Așa. Dăm drumul la, stai să facă gamblaua. Așa. Meniul va fi pe baza de timp YT, da? Așa, dăm drumul la tensiune și de aici vedem amplitudinile, da? Canalul 1, acum pe care unde avem curentul, că nu mai simt. Ce facem asta? Nu e bine. E ceva. S-a prostit, a? Mă rog, asta este iubal lui dumneavoastră. Ia să vedem noi la trigger. Ia să forțăm triggerarea. Tot nu vrea. Așa. Nu vrea. E ușor, mă rog. O să vă dau un ușor bun pe casă. Deci, ideea e următoarea. Modificăm frecvența. Atenție, la cursor, să nu fie cursorul pe 100, că vai de voi. Deci mergem pe 10, da? Și punem 200, da? Și ce se întâmplă? Vedem că scade. Cine scade? Deci am pus galbenul este... Scade albastru, da? Asta e ca scăzut. Nu prea scade ce se întâmplă aici. Sinus, pornit, da? Totul este ok. Și ar trebui să directul să scadă. Că scade. A scăzut ceva, da? Și, bineînțeles, să puneți așa mai... nu vrea. Nu vrea, nu vrea să-i fac. Acum vrea. Așa. Remarcați că albastru crește. Ce trebuie să faceți dumneavoastră? Trebuie să măsurați albastru. Da? Aplicați albastru vârf la vârf. Puteți face măsurătoarea cu ajutorul acestui surse de aici. Pe canalul al doilea îl măsurăm, da? Și ce măsurăm? Tensiunea. Și măsurăm
V max, noi? Nu. Trebuie să măsurăm vârf la vârf, da? Vârf la vârf. Pardon. Ești. Deci, uite. Deci, tensiune. Așa. Atât. Pe mine. Pe petele. Așa. Și ne dă aici tensiunea ca atare. Ne scrie direct, da? Și vă dă pasul 2 minute, da? Și acum creșteți și remarcați din nou că se dă valoarea ca atare. Ca să nu vă chinuiți cu cursorul. E mai simplu așa, da? Sau puteți măsura pur și simplu cu pătrățelele. Prin cursorul cursorului. Deci puneți cursorul pe manual, da? Așa. Și alați primul cursor și îl duceți în, da? Un vârf și celălalt. Pardon, stai că nu vrea. Așa. De manual. Haide-mă tu pe ce. Așa. Așa, câteodată automat, da? Câteodată automat este și efectivă, da? Așa când scade, vedeți, vine după voi și dumneavoastră v-ați avut grijă ca să o creșteți puțin, ca să vedeți ce și cum, da? Și găsiți, pur și simplu găsiți, vă să zic că valoarea vârf la vârf. Dați-mi platforma pentru inductare. Așa. Remarcați aici cum se calculează treaba. Asta o aveți pe masă, o aveți în nasul vostru, deci aveți aici cele, da? Aveți așa. Dă-ți la o parte ca să fie de ce este. Îi faci așa o poză și fă și așa. Și fă și așa una ca să fie, toate pozițiile așa. Și aveți tabelul acesta de aici, da? Deci îmi faceți tabelul, valoarea vârf la vârf, se împarte UI ăsta de aici măsurat la 10 kΩ și vă dă curentul. Iar inductanța aparentă se calculează cu această formulă pentru frecvențe mari. Da? Deci UG, care este cei 20 de volți vârf la vârf, împărțit cu omega este 2πf, nu uitați 2πf, da? Și I-ul ăsta care s-a aici. Deci face tabelul acesta, după care cu ajutorul acestei formule se calculează calitatea parametră. Da? E bine, o să vă pun să calculați asta, că nu fie de nebun, ca să vă dau așa ceva. Da? Deci aceasta ar fi lucrarea de inductoare cu osciloscopul. Iar partea de Q funcție de frecvență se face cu ajutorul acestei funcții, da? Și schimbați frecvența, da? De aici. Deci porniți jucăria, treceți pe inductanțe, da? Z, L, L serie, este L serie, și cu ajutorul aici schimbați frecvența. Frecvența apare aici. Deci apare de la 100 de Hz până la 200 kHz. Și în toate aceste frecvențe se măsoară frumușă pentru fiecare. Aici acolo vedeți cum se face. O să faceți pentru una singură, evident. Și o să vă dea o chestie de genul acesta. Da? Și bine, întrebarea mea va fi de ce curge așa, și v-am spus de ce, da? Sunt cele 3 cauze. Și de asemenea, inductanța aparentă care a făcut-o cu osciloscop, o să vă întreb de ce cauză crește. Și crește din cauza că apare inductanța asta de aici, da? Remarcați care este formula ei. Formula aveți aici. Nu o să vă pun să o demonstrați, poate că ar trebui să vă pun să faceți treaba asta, dar nu o să fac figura asta. În orice caz, formula lui Q aveți nevoie neapărat să-mi o știți. Da? De asemenea, formula frecvenței de rezonanță. Astea sunt obligatorii. Deci, asta ar fi lucrarea de inductoare. Întrebări?